Prieteni, ca de obicei, Boxing Day nu a dezamăgit. Ce echipe v-au impresionat? Nu uitați să dați subscribe pentru a fi la curent cu ultimele știri din fotbal. London was red. Pentru fanii celor de la Arsenal a venit în sfârșit o victorie în Premier League după 56 de zile de disperare. Pentru fanii celor de la Chelsea însă, vacanța de Crăciun a fost distrusă. Cu o victorie pe Emirates, Chelsea ar fi urcat pe locul secund, însă jocul prestat a fost mediocru. Lampard a admis după meci faptul că echipa a fost mai degrabă lipsită de energie, în timp ce Arteta poate spera la un 2021 ceva mai reușit. Arsenal nu mai câștigase în Premier League de când penaltiul lui Aubameyang învinsese Manchester United. O singură dată în istorie au mai avut cei de la Arsenal o astfel de perioadă de secetă, în 1993. Manchester City a câștigat meciul de acasă împotriva celor de la Newcastle în urma golurilor marcate de Gundogan și Ferran Torres, ajungând pe locul 5. Noroc cu portarul Karl Darrow, astfel scorul ar fi căpătat proporții. Kevin De Bruyne, John Stones și Raheem Sterling s-au întrecut în ratări, iar Bernardo Silva a nimerit doar bară. După un început de sezon extrem de slab, City încearcă să reintre în lupta pentru titlu. Everton a urcat pe locul 2 după o victorie chinuită în deplasare la Sheffield. Gylfi Sigurdsson a marcat singurul gol al meciului. Sheffield rămâne fără victorie în acest sezon, dar nici nu a rupt gura târgului. Brendan Rodgers este de părere că Leicester a arătat ca un club mare, revenind pe tabelă de 2 ori pentru a obține un egal în meciul cu Manchester United. Marcus Rashford a deschis scorul din pasa lui Bruno Fernandes, în timp ce Harry Barnes a egalat înainte de pauză. Cu 10 minute înainte de final, Bruno Fernandes a adus din nou echipa din Manchester în avantaj, însă șutul lui Vardy, deviat de Tuanzebe, a închis tabela la 2-2 și a oprit recordul în devenire de meciuri câștigate în deplasare de Manchester United. Este incredibil progresul celor de la Aston Villa. Dean Smith este de părere că maturitatea fotbaliștilor a transformat echipa din Birmingham din candidată la retrogradare în pretendentă la top 6. Aston Villa conducea cu 1-0 când Tyrone Mings a fost eliminat în prima repriză. Toate acestea, ei au reușit să înscrie de încă 2 ori fără să primească gol. Vești excelente pentru fanii Realului din Madrid de Crăciun. Luka Modric își va prelungi contractul cu încă un sezon. Sosit în 2012 de la Tottenham, acesta va fi jucat un deceniu pentru cei de la Madrid până la terminarea noului contract. Urmează să fie difuzat un super interviu cu Lionel Messi. Acesta a declarat că Pep Guardiola și Luis Enrique sunt cei mai mari antrenori pentru care a jucat. Pep are ceva special, te face să vezi fotbalul într-un anume fel, cum pregătește meciurile, cum nu lasă nimic la voia întâmplării. Îți spunea exact când să ataci și când să te aperi. Am fost norocos să fiu antrenat de Guardiola și Luis Enrique. Alături de cei doi am crescut atât din punct de vedere fizic cât și mental. Să nu mai zic de toate informațiile tactice esențiale de care am avut parte. Așteptăm cu nerăbdare interviul în întregime. S-a vorbit destul de puțin despre situația lui Cristiano Ronaldo la Juventus. Portughezul urmează să împlinească 36 de ani, iar contractul lui expiră în 2021. Toate acestea are în continuare un salariu de 31 milioane de euro pe sezon, extrem de greu de suportat în aceste vremuri dificile. Toate că a acceptat o reducere salarială de puțin peste 10%, el tot câștigă de 3 ori mai mult decât orice alt jucător din Serie A. Rămâne de văzut dacă cei de la Juventus vor încerca să modifice într-un alt fel înțelegerea sau îl vor obliga pe Cristiano să-și caute o altă echipă. Revenire de senzație în Franța. Nantes și-a anunțat noul antrenor după despărțirea de Christian Gourcuff. Fostul selecționer al Franței, Raymond Domenech, revine în funcția de manager pentru o perioadă de 6 luni. Au trecut 10 ani de când s-a retras și 27 de când nu a mai pregătit nicio echipă de club. După incidentele de la Cupa Mondială din 2010, când jucătorii francezi s-au răzvărătit din cauza problemelor dintre Domenech și Anelka, acesta nu a mai fost văzut cu ochi buni de lumea sportului. A fost o zi a recordurilor pentru jucătorii lui Manchester United. Bruno Fernandes a devenit primul portughez ce reușește să înscrie 10 goluri în Premier League, după Cristiano în sezonul 2008-2009. Cavani a fost implicat în 5 goluri, 3 marcate și 2 asisturi din postura de rezervă, cele mai multe în acest sezon. La vârsta de 23 de ani și 56 de zile, Rashford este al treilea cel mai tânăr jucător al lui Manchester United ce reușește să marcheze 50 de goluri în Premier League. Este întrecut doar de Wayne Rooney și Cristiano Ronaldo.